plecat și mare, e poftit în sărbătoare, știe panvude de călare, îmbrăcat în fir și fier. Joacă plietine late, peste unii în late, și frumos, ca un arcanghel, coborât acum din cer. Zeci de oameni s-au adunat astăzi la hramul căruțașilor în satul Bravicea din Călăraș, unde a fost mare veselie. Gospodarii și-au decorat căruțele cât mai frumos pentru a le prezenta publicului și au organizat întreceri cu caii. Oamenii au făcut poze, au dansat și au gustat din bucatele gătite pentru eveniment. Evenimentul a început imediat ce și-au făcut apariția câțiva tineri pe cai. Aceștia au înscenat secvența din legenda în care Dragoș Vodă găsește meleagurile Moldovei. Să nu răvâniți moșii vecine, să nu așterneți dezbinare. Ulterior, tinerii s-au avântat în întreceri cu caii, iar cel mai rapid a fost premiat. Tradițional, de hramul căruțașilor, gospodarii și-au expus căruțele frumos amenajate pentru ochii lumii. Cel mai apetisant a arătat căruța brutarului, plină cu pâine și plăcinte. Galinie Pșenițchi i-a luat 2 zile ca să coacă totul. Uitați-vă ce plăcințele, cum se face un tava. Asta e și cu pâine. Uitați-vă pâine. Uitați-vă ce pâine frumoasă. Bunicile înainte numai așa, care au mai rămas în coace, mai copt. Eu m-am apucat de la mama mea, soacra mea. Nu puteai trece fără ca să tragi un ochi și pe lângă căruța cu târg. Aici gospodina a adus tot ce avea mai bun de prin casa mare. Avem și dulciuri, că la târg știți cum, din lic și ai pe lângă casă. Și o pâine de casă, și o dulciuri, și hulubași, și păcii. De ajutor i-a fost nepoțica care a venit din Italia ca să-și petreacă vacanța în sat alături de bunei. Am făcut plăcinte. Cu ce plăcinte? Ia uite, biscuiți am făcut, plăcinte cu brânză. Mare veselie era și la căruța Beci. Aici doritorii puteau gusta din vinul alb adus într-un butoi. La mulți ani și să trăiască hramul căruțașului și bravicene. Și vin ca la Bravicea, atâta uitare de vă trăsnești, eu am de lucru. Așa, eu sunt președinta juriului, eu pun note la cai, la căruțe, la căruțași. Pe lângă 10 de oameni adunați la eveniment din toate colțurile Moldovei, să-i susțină pe participanți au venit și mai mulți localnici. Ei sunt niște haiduci bravo și suntem mândri de satul acesta. Ma noi înainte au fost mulți căruțași, au vândut și au rămas, au cumpărat motobloane. Nu s-au uitat și despre dansuri și muzică. În acest an, pentru jurizare, au fost expuse 12 căruțe. Hramul căruțașilor a început să fie sărbătorit în satul Brăvicea, Călăraș, acum 4 ani, la inițiativa primarului. Evenimentul este la cea de-a 4-a ediție.